punctul de întâlnire pentru a începe croaziera. Debutul falezei Riva este superbă și dimineața. Vedeți ce liberă este comparativ cu seara precedentă? Superb! Și acum să mergem pe 5 insule. 5 insule. Eu am rău de mare în principiu, dar o să vedem acum dacă mai am și astăzi, să vedem. Sunt foarte multe companii care oferă acest tip de croazieră în Split. Puteți veni în port și să vedeți ofertele direct. Noi am preferat să intrăm pe un grup de Facebook de turiști din Split. Vă las link în descriere către grupul de Facebook. Găsiți acolo o grămadă de informații. Am făcut o postare cu ce fel de excursie căutăm și am primit mai multe oferte în privat de la diversi furnizori. Am ales compania Split Daily Tours. Prețul a fost de 100 de euro de persoană, deci 500 de lei. Călătoria a durat 8 ore cu pauză de 2 ore jumătate pe Hvar și la final vă zicem și cum ni s-au părut. Deci rămâneți cu noi! Să vedem care e barca noastră. Sper că asta este cu bleu. Ultima mea filmare. Hai că tocmai am sărit. N-am picat. Barca cu care o să mergem. Deja am făcut 2-3 scene ca să mă urc pe barca asta, o trebuie să pășesc în gol de 2 ore, efectiv, pe altă barcă și pe altă barcă. Mă rog, cert este că am ajuns fără să pic în apă. Pa, țărm! Sper să nu-mi fii rău fără tine, țărmule. Fai, mamă! Așa am coborât și eu. Efectiv tremur. Este super greu să cobori, vă jur, și să te urci pe barca asta. Trebuie să ai încredere în ea și eu n-am. Mamă, cum mă urc eu înapoi acolo. Am ajuns la prima oprire, la Grota Albastră. Ne-au cumpărat ei biletele pentru noi, costă 12 euro de persoană. Practic am plătit și ei au cumpărat per grup. Am avut puțin rău de mișcare și încă mi este foarte greu să mă obișnuiesc cu coborâtul și cu urcatul din barcă. Am așa un pic rău de mișcare, nici măcar apă nu pot să beau, dar mă rog, asta este. Acum o să mergem într-o barcă și mai mică pentru a intra în Grota Albastră, pentru că altfel nu încăpem. Și vom avea doar 5 minute în grotă. O să vă arăt imediat coada la care stă toată lumea pentru a intra. Help me! It's okay, actually.
pregătiți să intrăm în grota albastră? Hai să intrăm! Și că devine mai mare spațiu, o să trebuiască să las la un moment dat jos telefonul. Oh my god! Oh. And you're talking about cover your. Amazing! You like it, yeah? Better than Venice. 1884 by Austrian baron and artist Eugene von Sonnet. And the cave has three main entrances. One that we pass through. And funny thing about that entrance is actually that part of that entrance is actually artificial, like this to go inside. The second entrance would be this entrance over the water entrance, which the cave was discovered through. And I'm going to show it to you guys from the outside. That white sand is specific because it reflects the sunlight back to the cave. So, Instagram needs to be on fire. Don't forget that. Aici este intrare pe sub apă, ca în H2O la Sirene. Eu de ce nu merg cu asta? De ce? Excelent! Tocmai plecăm de la Grota Albastră. A fost atât de frumos, mi-a plăcut atât de mult. Sincer, sunt doar 5 minute, dar experiența este atât de frumoasă și în sine, când intri, nu știu, m-am simțit ca în H2O, jur, a fost foarte frumos. Trebuie să ne dăm cu SPF, să ne refacem SPF-ul. Haide! Excursia asta cred că e cea mai bună excursie pe mare pe care am avut-o vreodată, sincer. Suntem abia la oprirea 2 și deja sunt impresionată. 10 ore durează și a costat 100 de euro de persoană și sincer e grozav. As you can see, all this coast is limestone, and these black spots on the rocks, those are marks from the waves. So. And this is the most interesting island for me, because if you come here, you can stay here for months, and every day you can find something else. Second one is descending that hill over there. We're gonna dock our boat over there, so you. Pe acolo puteți să coborâți.
Ne-am luat papucei ăștia din Grecia, de la Jumbo, nu mai știu cât am dat, vreo 30 de lei fiecare pe ei și sunt absolut grozavi. Vă recomand cu căldură să vă luați papucei din ăștia ca să puteți să intrați în apă, pentru că sunt foarte multe pietricele și prin urmare și foarte mulți arici de mare. Pentru că n-am vrut să sărim primul golf și a fost foarte frumos. Cam pietros, dar așa sunt plajele din Croația. Doriți un taxi? O barcă taxi? Eu nu pot. Fish and chips pentru Andrei și pizza cu vită pentru mine. Yes! Catedrala Sfântul Stefano. Noi unde vedem o cetate în vârf de munte zicem: "Oh, nu, trebuie să urc, să văd!" Portocale, da, asta mă uitam și eu. La Târdava Fortica. Cetatea Tâvârdava din Hvar, o grămadă de H-uri și de V-uri și de D-uri în această țară. Este o zonă foarte frumoasă, plină de succulents și gângănii. Aceasta este ultima insulă, uite Bondaru. Uite Bondaru. Bondaru. Aceasta este ultima insulă din cele 5 pe care le-am vizitat în cadrul turului cu barca pe care l-am închiriat astăzi. Aici am avut cel mai mult timp și anume 2 ore jumătate în care am putut să vizităm și am ales să mergem să vizităm chiar cetatea din vârful muntelui, pentru că intrarea până acum a fost gratuită și să vedem de unde o să înceapă să coste, dacă mai merită sau nu să intrăm.
priveliștea de la fortăreața de la Hvar. Trebuie să recunosc că nu mai dau 10 euro să intru pentru a vedea în interiorul cetății, pentru că ceea ce am dorit să vedem este priveliștea. Urcarea este frumoasă, ușoară, aveți timp să vizitați și voi cetatea dacă veți veni la Hvar prin intermediul unei croaziere cum am venit noi. Deci gratuit, frumos, hai să urmărim o bancă, poate prindem și noi la umbră. Opțiunile pe care le aveți dacă stați în Hvar, vedeți? În 15 minute luați un taxi și ajungeți la insulele pe care vi le-am arătat înainte. Și costă 10 euro. Și așa se încheie cea mai frumoasă excursie pe care am putut să o rezervăm în Split. A fost foarte frumos. Acolo stăteau Elena și Andrei ieri, mai știi? Pe margine aici stătea Elena cu Andrei. Da, da. După ce au mâncat înghețată de la Emiliana. Și eu. Și am ajuns înapoi în Split după 9 ore jumătate. Noi, din păcate, trebuie acum să luăm autobuzul către Zadar, Flexibusul. Și să mai mergem 2 ore jumătate, pentru că, așa cum v-am povestit episodul anterior, ne-au anulat rezervarea cei la care închiriasem online mașina, Lulic Rent-A-Car din Zadar. Vai, ce bine arată! Acesta este autobuzul nostru. O să vă las și prețurile aici. Și o să facem aproximativ 2 ore jumătate.